autorizației, nu se poate. Până fără o conlucrare nu se poate. Dacă cei care ne conduc nu înțeleg că e momentul să se oprească din declarațiile politicianiste, fără conținut... Se promitea la sfârșit de an 2011 3,5 miliarde din fonduri de coeziune care se ducă țintit strict în agricultură. Păi nu, păi și aici e altă discuție mai amplă vis-a-vis de fonduri de absorbție a fondurilor europene. Grad de accesare care tinde spre zero. Foarte scăzut și îl cunoașteți foarte bine că l-ați prezentat în emisiunile dumneavoastră. O cauza o știm noi, sau putem să vă spunem că nu ne e teamă. Cauza principală a neaccesării fondurilor sunt acele fonduri care trebuie puse de Guvernul României alături de banii care vin de la Uniunea Europeană. Deci, la începutul anului sunt prinși în buget și pe parcurs dispar la rectificările bugetare. Ministerul Agriculturii tot timpul a fost cel care a cedat bani către alte ministere. Nu mai are nevoie de bani, nu știu de ce. Suntem luați de proști. Da, vă mulțumesc pentru prezență, domnilor. Din păcate, nu a fost pe un ton deloc optimist, realist, cum spunea domnul Petcu. Urmărim în continuare ce se întâmplă în aceste domenii, agricultură și zootehnie, extrem de importante pentru economia românească. La ora 11:15 vă aștept alături de noi în studio, va fi sociologul și jurnalistul Mirel Palada. Rămâneți alături de noi la 11, știri cu Ramona Nacă, pe curând.